Deci am fiert 1,5 litru de apă cu 1 kg de zahăr. Cred că a luat vreo jumătate de oră până când s-a îngroșat în așa fel încât ultima picătură de aici, de pe lopețică, în momentul în care cade, nu se mai împrăștie. Rămâne ca o biluță. Asta înseamnă că siropul este legat. E gata. Pun florile de liliac care au fost curățate de pe codițe și spălate. O să le amestec bine cu siropul și o să le las aici până mâine dimineață. Dimineața le scurg, le presez puțin să iasă siropul din ele, pentru că le voi păstra la congelator să fac biscuiți. Și siropul, după ce l-am scurs și strecurat, îl pun din nou la fiert și îl trec în sticle curate și îl sterilizez. Mama, ce bine miroase! Doamne, zici că e acum adunat, cules. Gata, acum pot să-l las până mâine dimineață, așa. Am aici seama de la o lămâie, o pun, îl dau un foc câteva minute, după care îl strecur. Le presez puțin ca să iasă tot siropul din ele, după care le las la răcit și le pun într-o cutie de plastic la congelator, iar la iarnă o să le pun în biscuiți.